Suntem aici la o oră foarte târzie în zi, la vreo 4 seara. Și o să încercăm să facem Try Not to Laugh Challenge. Pe românește, încearcă să nu râzi. Cu apă, borsec, borsec! Haideți cu apă. Hai, dă-mi. Murim. Ce crezi, mie deja vine să râd, dar asta e partea de... Bă, dă prește de video al dracu. Okay. Careful, careful, careful. We got ya. Pero aquí nomás ya está grabando, güey. Haide, mamă. Haide, apă, Mamă, cum a putut să cadă, să o ia vulturii. Da. Vulturii be, Guiți, guiți. Mamă, Da, te-a pus dracu să ia apă minerală că îmi dau dracu plomb afară. Say spot. Fuck. Okay, say Stacy Stacy. and then say spot. Fuck. Cum să vină o gâză? Doamne. Bine că n-a tras fructurile la tine. Bă, du-ți ia pe aia gură, țețete, ce-ai? Oh, fuck! Bă, scoți măseaua!